Bun găsit, vă spun și de această dată, iubiți și stimați telespectatori, dragi ascultători. Ne bucurăm să fim din nou împreună, de asemenea cu invitatul nostru, este vorba despre pastorul dr. Ivan Vicovan. Întrucât am dorit în minutele următoare să abordăm o temă foarte importantă, foarte amplă, foarte vastă, și anume despre lucrarea aceasta de creație. Dumnezeu, Marele Creator, sunt conștient că nu vom reuși în câteva minute să dezvoltăm toată această lucrare, dar haideți să citim câteva cuvinte din prima carte a Bibliei, din Genesa. De la capitolul 1 chiar citim două versete, unde cuvântul lui Dumnezeu spune felul următor: la început Dumnezeu a făcut cerurile și pământul. Pământul era pustiu și gol, peste fața adâncului de ape era întuneric și Duhul lui Dumnezeu se mișca pe deasupra apelor. Textul este mai lung, ne oprim aici ca să avem timp cât mai mult suficient de bine să putem asculta mesajul care urmează. Iubiți frați și surori, dragi prieteni, vă zicem de nou, bine ați venit la programul televiziunii din Statele Unite ale Americii și bunul Dumnezeu din cerul, Tatăl nostru, să vă binecuvinteze cu toate binecuvântările de care aveți nevoie în anul 2012. Aș vrea puțin să mă opresc aici la subiectul acesta, am putea să-l numim creațiunea lui Dumnezeu, ca să cunoaștem niște lucruri puțin mai adânci și mai detaliate despre creațiunea lui Dumnezeu. Desigur că să cunoaștem toată creațiunea, pentru noi cu o minte limitată este imposibil, dar totuși putem să cunoaștem puțin mai mult. Desigur că pentru noi o lumină și un îndreptar este cuvântul Dumnezeu, este Biblia, dar Duhul lui Dumnezeu descoperă lucruri mari și lucruri tainice în diferite vremuri la diferiți oameni. Și celor ce le descopere, Dumnezeu îi pune să aducă la cunoștința celorlalți, iar cei ce n-au descoperiri ascultă, se roagă și Dumnezeu le dă și lor care plin de milă și îndurare. Să ne uităm puțin la planeta aceasta a noastră, că se duce lucruri, spune că planeta noastră are 6.000 de ani, ceea ce nu corespunde nici la o realitate, nici la un adevăr, nici științific, nici uman, nici dumnezeiesc. Planeta noastră are milioane și milioane și iarăși milioane de ani de când ea a fost creată în acest univers. Dumneavoastră trebuie să cunoașteți în primul rând că noi avem mai multe universuri, avem mai multe constelații, mai multe galaxii și mai multe planete. Chiar și în sistemul acesta care îl numim noi solar, avem un șir de planete care noi le cunoaștem, dar chiar nu pe toate. Și nu putem să cunoaștem dacă toate au viață sau nu au viață. Noi căutăm totdeauna să fie ceva echivalent cu noi și dacă nu e echivalent cu noi, ne vine greu să aprobăm că ar fi viață. Viața poate să fie și acolo unde deloc nu este echivalent cu viața noastră și cu condițiile acestea de viață. Și acum să vă uitați dumneavoastră atent la capitolul 1, vă rog acasă să-l citiți cu atenție. Noi nu l-am citit, fratele pastor Dobra v-a spus, Pavel, că e mult, dar vrem să folosim vremea ca să dezbatem acest subiect. Când veți ajunge spre sfârșitul acestui capitol, veți vedea pe la capitolul că Dumnezeu a creat pe partea feminină și partea masculină. Deodată i-a creat pe amândoi. Și le-a spus să se mulțească, să stăpânească, făcându-i regi și regină a pământului. Și Dumnezeu a testat tot ce a făcut el. Să nu credeți că Dumnezeu nu testează. El a testat pământul ca planetă, a testat bogățiile dinăuntru, pe câte vreme poate să ajungă ele, la ce număr de populație, în ce vreme să se înceapă să se scoată din pământ cărbunele, în ce vreme să se scoată petrolul, gazul, ca să știi pe ce vreme ajunge. Toate lucrurile acestea au fost testate apele, s-a lăsat să fie ape dulci sau potabile, 3% din toate apele pământului, restul sunt ape sărate, ape care conțin fier, mercur, magneziu și alte pentru alte vieți care a creat Dumnezeu, a pus pădurile, toate aceste lucruri. Și Dumnezeu a văzut că toate lucrurile acestea erau bune. Îndoială pentru noi n-ar putea să încapă. Omul purta chipul lui Dumnezeu și toate lucrurile erau bune.
Însă când s-a început revolta sus în cer, când Lucifer s-a ridicat împotriva lui Dumnezeu, că de ce el nu-L vede pe Dumnezeu tuturor creațiunilor, care este o lumină care te topește dacă apare în fața ei, că de la dânsul elimină atâta energie, încât e o scânteie de energie, a făcut soarele la care nu te poți uita și dacă te apropii de el te topești, dar nu mai ales însăși ființa aceasta dumnezeiască. De aceea a fost revolta aceasta și revolta aceasta a dus la o mare tulburare în universul nostru. Mai multe planete, creațiuni au trecut de partea lui Lucifer. De aceea noi avem de atunci, de la Lucifer încoace, am vorbit că avem demonii, acolo sunt draci, Abadon, sunt serafimi, herofimi, sunt Satanel, care zicem noi Satan, a trecut de partea lui și au trecut milioane și milioane și milioane de creaturi cerești din acesta nostru univers, au trecut de partea lui și au început să ducă o luptă deschisă cu creațiunea lui Dumnezeu. Pământul aproape că se pierdea, viața aici se ducea cu totul. Au venit fel de demoni răi și au învățat pe oameni să trăiască bărbat cu bărbat, femeie cu femeie, i-au învățat tot fel de gâci, de vrăjitorii, i-au învățat să se mănânce om pe om, că a venit canibalismul. Toată tragedia pe care o vedeți și nu o vedeți, despre care ați citit și n-ați citit, toate au venit ei să învețe să distrugă această civilizație. Și atunci uitați la capitolul 2, nu mă luați cu aminte și cu rugăciune, la capitolul 2, după ce toate lucrurile au fost bune, toate funcționau normal, toate erau perfecte, la capitolul 2, dumneavoastră deja începe să vedeți că este o altă creațiune, este o altă lucrare. Ceva s-a petrecut pe pământul acesta. Și la capitolul 1, versetul 24, o să vedeți iar o schimbare. La capitolul 1, versetul 25, vedeți altă schimbare. Dumnezeu poruncește pământul să dea totul, plantele și totul, creatura și fauna și flora pământului, să o dea el înapoi. De ce să o dea pământul? Că el a înghițit-o în lupta cea mare. La următorul verset 25, 26, când ne citiți, vedeți acolo că Dumnezeu deja din nou creează. Iarăși pământul dă, iară se distruge, iară de nou creează. Și atunci, fiind aceste tulburări, frământări pe pământ, pământul înghită totul, rămâne de nou pustiu și gol. Iară îl înfrumusețează, îl împodobește cu natură, cu totul, iară se distruge, iară se face creatura. Toate lucrurile acestea apar în fața noastră, le văzând cum ele merg. Și atunci Dumnezeu de pe o planetă din universul nostru, care se numește planeta Ierusalem, de la denumirea aceasta s-a pus și orașul Ierusalim. Ierusalim trimite de acolo, să aduce Dumnezeu de acolo creaturi pe Adam și Eva. Adam și Eva nu sunt pământeni. Iubiții mei, noi așa am primit învățătura aceasta de la bătrâni și așa am luat-o, fără să cercetăm în detaliu lucrul acesta. Și era pregătită grădina Edenului. Și Adam și Eva au venit și au intrat în grădină. Și uitați-vă atenți dumneavoastră, când el vine și intră în grădină, cum tu ai venit și ai intrat în America, în țara aceasta, a văzut un râu puternic care trecea pe în mijlocul grădinei, râul Eufrat. Și el se împărțea în 4 brațe. Așa spune cuvântul Dumnezeu. Și așa spune și știința și așa e dovedit. Și un braț de râu curgea prin țara Havila, altul prin țara Cuș, altul prin țara Asiria. Dincolo era Imperiul Nod, unde fiul Adam, Cain, s-a căsătorit, s-a luat nevastă și cu populația aceea în cinstea copilului a construit o cetate. Cetate e un oraș, o forteză destul de mare, care nu o poți construi cu nevastă și cu un copil de brațe. Noi vedem că aceste lucruri erau toate la venirea lui. Și Adam le-a găsit pe toate. Și a venit de acolo jos. Noi vedem aceste lucruri, iubiților. Nu credeți că lucrurile acestea au fost țări, dacă a fost țară trebuie să fie populație. Și au fost toate aceste lucruri. Și atunci Adam a început să pună denumire. Erau păsări care aveau aripe de 6 metri de mare. Acum au rămas mici. Cea mai mare pasăre ce am văzut în America Latină avea o aripă de 1,5 metri și alta de 1,5 metri. Când întindea aripele în părți, avea 3 metri. Și în fața noastră, stând în țara, în Peru, lângă munți, erau mai mulți și turiști și veniți și pasărea aceea venind de pe munte în jos, toți o filmau, toți erau atenți la pasărea aceea și pasărea a trecut și a luat un copil de vreo 5 sau 6 ani în gherle și tot s-a dus. Și a chemat poliția, elicopterul, n-a mai găsit nimic, a găsit numai scheletul pe munți, mâncat. Vă dați seama, dar pe atunci erau păsările și mai mari și el, cu ajutorul păsărilor, a înconjurat pământul. Să vadă tot ce este, ce zboară în jurul pământ, să pune denumire.
Nu credeți dumneavoastră că asta s-a făcut stând într-o cioabă de paie și el a lucrat și a scris toate lucrurile acestea. A trebuit să se coboare cu ajutorul unor pești mai mari ca delfine. Delfinii sunt foarte, foarte înțelepți. Se coboară în adâncul mărilor, a oceanului, să vadă tot ce crește, ce plante sunt, corale, ce fel de pești, de tot. La fiecare să-i dea denumirea, să le pună un nume ca pe parcurs să rămână pentru noi să le cunoască. A dat denumire la lucrurile din pământ, care noi nu le vedem astăzi, săpăm. A spus unde este aur pus de Dumnezeu, depozitat în pământ, în câte locuri. În câte locuri este cărbune, că nu peste tot este. Unde este țiței, unde este gaz, unde este altceva. Toate lucrurile acestea au fost stabilite. Toate plantele le-a testat și le-a spus care sunt bune de medicină, care produc otravuri, care sunt pentru vindicare. Toate lucrurile acestea au fost puse și făcute bune, iubiților. De aceea noi vedem că avem mai multe creaturi și noi pe pământ avem mai multe creaturi. Nu avem numai o singură creatură, că și Biblia spune, duceți și vestiți Evanghelia la orice făptură, la orice creatură. La noi nu este o singură creatură. Dacă ar fi o singură creatură, da. Uitați-vă acum că știința a crescut. Dacă iei DNA-ul la oameni albi, la oameni galbeni, la oameni negri, DNA-ul e diferit, construcția e diferită. Numărul de molecule, de celule numai diferite, ani de rândul, veacuri întregi. Poporul de rasa galbenă, femeile nu puteau să nască, organismul lor nu primeau să nască de la bărbați de culoare albă. De aceea s-au făcut modificări, s-a modificat geneza ca să înceapă modificările acestea genetice care au apărut la ultima vreme, ultimele mii de ani au început de acum populația. Pământul nostru a fost la început populat de alte popoare. Nu credeți voi că ați fost de la început. Nu. Originea noastră duhovnicească e de cer, de pe alte planete, iar pământească e de aici. Trupul. Aici au locuit cândva ispoline, care au ocupat toată suprafața pământului. Ei o guvernau. După aceea Dumnezeu i-a stârpit pe ei. Au venit că Petru vorbește, uitați-vă atenți, studiați la Petru, Petru vorbește de un alt potop, nu de potopul lui Noe. Unde spune că Dumnezeu a necat pământul și nu s-a salvat niciun suflet. La potopul lui Noe s-au salvat 8, de acolo nici unul. Să citiți epistolul lui Petru și o să vedeți lucrurile acestea. Nu vă dau să citiți în afara Bibliei, dar vreau să citiți din Biblie, să scoateți lucruri importante. După ce au trăit uriașe, după aceea au trăit titane pe pământ, care au ocupat tot pământul, capitala lor a fost Grecia. Ei au făcut Dumnezeii lor și toată filosofia și știința care s-a adus aceștia. Dumnezeu i-a stârpit. Ultima generație rămâne pe pământ cu care Dumnezeu se luptă, acum ne-a plantat pe noi, se luptă ca să ne dea un model de viață mai bun, au fost amoriți. Și uitați ce spune la Amos, la capitolul 2 cu versetul 9. Dumnezeu când trimite delegația aceasta, poruncește lui Moise, trimat o delegație de izraeliți să cerceteze țara Canaanului și le spune deodată să fiți atenți că acolo să vedeți oameni înalți ca cedri și oameni tari ca stejarul. Și dar când te uiți în enciclopedia, cedri din Liban și cedri de astăzi ajung între 80 și 100 de metri înălțime. Acum cât e de tare un stejar, dumneavoastră l-ați văzut și încercați să-l prăbușiți. Nu puteți. Și Dumnezeu spune prin Amos mai departe că nu voi vă luptați cu ei, că este imposibil. Că ei au spus, dar Doamne, noi ce facem? Suntem ca niște lăcuste în raportul dimensiunilor noastre de 1,80 m, să zicem 90, în raport cu ei. Ei ne iau cu 2 dei să ne înghită, spune Dumnezeu prin Amos. Și atunci ce se întâmplă în lucrarea aceasta? Dumnezeu spune, nu voi veți lupta. Eu să mă lupt cu ei, să-i distrug de în vârf până în rădăcină, dar vreau să le distrug și roadele lor. Și atunci, auzind lucrul acesta, Iosua și Caleb au luat un strug de viță de vie să aducă lui Moise să arate ce roade sunt în țara aceasta unde trimite Dumnezeu. Și când scrie în Apocalipsa lui Moise, Moise spune că când a cântărit o bobiță de cei avea 5 kg. Vă dați dumneavoastră seama, ei când au venit abia în 2 pe o bâte sau o coromâslă, au adus un singur struguri. Iată lucruri care erau pe pământ. De ce creațiunea a mai fost? Și astăzi mai sunt creațiuni în care diavolul a pus stăpânire. Când Iisus 2000 de ani în urmă a venit pe pământ și ei l-au întrebat pe învățătorule, care mai sunt alte creaturi? Și Domnul Iisus i-a spus, iată, voi sunteți din sămânța femeie, dar iată aceștia sunt din sămânța șarpelui. Ei sunt fie diavolului.
Ei nu sunt fii oamenilor. Ei nu sunt chemați la pocăință. Spune mulți chemați, dar nu spune Biblia că toți chemați. Nu toți, dar o mulțime e chemată, aceia nu. Pe dânsi a numit pui de napârcă, pui șarpelui, pui diavolului. Aceștia sunt oameni demonizați, aceștia sunt oameni demoni care au fost atunci, sunt acum și vor fi până la bun sfârșit. Din ăștia fac parte demafrodiții, din ăștia fac parte vampirii, din ăștia fac parte gâcitorii, din ăștia fac parte vrăjitorii, din ăștia fac parte ocultiști, spiritiști, din ăștia fac parte ucigași. Iată, acesta este un alt popor. Asta este o altă creațiune. În ei sunt alți domnitori. Ei au alt DNA, au altă gândire, altă mentalitate. Ei au alt destin. Ei au altă direcție. Ei vor pleca în alte părți, iubiților. De aceea, noi avem aceste lucruri. Acum să vă spun câteva exemple. Când cosmonauți americani au plecat pe lună și stăteau pe malul unui crater, și pe malul celălalt, în fața lor, vis-a-vis de ei, erau alți cosmonauți, înălțime undeva de 5-6 metri. Aceștia erau cu scafandru pe cap, aceștia stăteau fără scafandru și le-a făcut de mână și au vrut să intre în contact. Aceștia de frică n-au mai putut. Și aceștia s-au ridicat cu navele lor cosmice și au plecat în acest univers, în adâncul lui, la alte planete. Și aici au venit pe Pământ. Și când au început să declare că mai sunt planete, este creațiune, este lume. Apoi, anul trecut, având posibilitatea, stând de vorbă cu cosmonautul sovietic, care a fost al patrulea, că primul a fost Gagarin, a fost Komarov, a fost Titov, Komarov și Popovici. Și Popovici deja are peste 80 de ani. Și l-am întrebat, dumneata, ai fost în adâncul cosmos, cu cea mai mare viteză a rachetei de atunci, cu 20 ceva de kilometri pe secundă. Ce ai văzut în universul acesta? Ce au prins aparatele care le trămăs, telescoapele acestea, în adânc universul, în această constelație, în aceste necunoscute noi? Și a spus cu adevărat, am văzut rachete, nave cosmice, mult mai moderne ca a noastre, cu viteză mai mare. Am văzut atâtea planete care se învârt și în jurul lor niște stele care le luminează, care ar fi niște sori puternice. Dar de ce am dat în scris că nu vom declara niciodată ce am văzut, ca nu cumva să-L scoatem în evidență pe Dumnezeu, ci am lăsat așa să fie întunericimea aceasta, că este Dumnezeu Tată, Domnul Iisus Hristos, Duhul Sfânt, 4 făpturi, 24 de bătrâni, câțiva îngeri, Satana și câțiva drași și suntem noi. Și atâta e toată creațiunea lui Dumnezeu. Și ne-am limitat la lucrurile acestea și atunci omul, dacă nu știe că este ceva mai mult, mai bun, el crede că cu timpul devine el Dumnezeu și stăpân pe planeta aceasta, pe când Dumnezeu are creațiune. Acum au ieșit învățați în galaxiile noastre, au trecut în alte constelații, să vadă ce spune Biblia și ce este realitatea. Și în Biblie spune Dumnezeu că fac un pământ nou și un cer nou. Și e vorba să vedem ce fel de pământ, din ce îl face Dumnezeu, unde se duce ăsta. Dacă Dumnezeu ar spune un cuvânt, ca pământul ăsta să dispară, el cade în beznă aceasta cu o viteză că se stinge ca o scânteie. Și acum au găsit un pământ mai mare ca ăsta, în dimensiunile fotografiate de 2 ori mai mare, diametru. Și are două stele, una se rotește de la sud la nord, alta de la răsărit la apus. Și luminează și ziua și noaptea pe toate părțile astea planete. Temperatura tot timpul e constantă, 22 de grade de căldură Celsius european. Vorbesc de căldura aceea de acolo, de măsură. Și acum a văzut o natură care nu există pe pământul nostru, o frumusețe, râuri de apă, toate. Și Dumnezeu acum a învățat să spun cu adevărat, Biblia vorbește adevărul că vine un pământ nou. Dumnezeu deja a pregătit lucrurile acestea, le-a pus în ordine dumnezeiască. Sunt aceste creațiuni. Pe pământ noi avem încă o lume nevăzută care locuiește în mijlocul nostru. Ne împiedicăm în ei în fiecare zi. Și o parte din ei sunt cei buni, care sunt de partea lui Dumnezeu, și o parte sunt cei răi, care mereu ne trag în năcaș și în lucruri rele. Și nouă ne-ar fi greu să vedem lucrul acesta. Dar este că și Domnul Iisus spune că l-am văzut Satana aruncat din cer jos ca un fulger, venind pe o vreme scurtă, și el n-a venit singur, a venit cu miliarde și miliarde de îngeri. De aceea săpăturile arheologice ne-a arătat că capul unui om care erau pe vremea titanelor în Grecia este mai mare decât camera studioului acestuia. În capul lui, înăuntru lui, poate să spuneau acei comentatori care arătau exact documentat lucrul acesta, că ar putea să încapă 20 de oameni înăuntru lui, în cutia cranială, numai să intre. Vă dați seama ce oameni, ce creaturi au fost pe pământ, ce fel de animale s-au găsit, toate lucruri. De aceea nu vă puneți la îndoială, nu vă limitați numai la ce ai văzut, tu și ce știi, tu și mai mult nu-i nimic, eu nu cred și pe mine nu mă convinge nimeni. Așa cum la noi, la Polul Nord, în Rusia, nimeni nu crede că în Moscova este metro și merg trenul pe sub pământ. Păi avem în munții Carpați care trăiesc așa o națiune se numesc Mazuri.
Ei spun că pentru nimic în lume noi nu credem că este tren, fiindcă el niciodată de pe munte nu s-a coborât jos. El nu știe ce asta tren și îi spui de tren și el nu te crede. Păi de asta nu înseamnă că nu este, iubiților. Oamenii n-au văzut toată creatura pe pământ ce este. N-au cunoscut toată creatura afară de Adam, nimeni ce este la fundul oceanului. Tot în fiecare zi se descoperi lucruri noi și noi ca să vedem cât de mare e creațiunea lui Dumnezeu. Câte lume a creat Dumnezeu, câte forme de lume animală, de lume vegetală. Toate acestea mineralele care sunt, toate au duc de viață în ele, toate se mișcă. Dumnezeu n-a creat nimic mort, că El nu este mort. Chiar și moartea are viață. Totul se mișcă, totul vorbește. De ce spune? Munți și văi, apă și râuri, plante, nori. Și voi vântul în praznic, proslăviți-L pe Dumnezeu. Fiecare are mișcare, are duc de viață să-L proslăvească pe Dumnezeu. De ce, iubiților, aceste creaturi pe care noi le cunoaștem sunt foarte puternice și mari. De ce sunt planete unde sunt locuitori. Nu vă îndoiți de lucruri acestea că nu sunt. Sunt, că Dumnezeu spune Domnul Iisus, Tatăl creează și astăzi și Fiul de asemenea intră în creatura lui Dumnezeu. Intră în această puternică creațiune. Domnul Iisus a venit să ne arate câteva lucruri. Oamenii până la Domnul Iisus nu credeau că există iadul. Și astăzi oamenii nu cred iadul. Și Domnul Iisus vorbește atât de frumos, s-a coborât în adânc. Pe cum să nu credem pe cuvânt pe Mântuitorul nostru? Și stătea pe un mal cei neprihăniți, pe alt mal păcătoși, în mijloc erau prăpaste de foc, unde se vedeau, dar nu putea trece unul la altul. Le-a sfărâmat împărăția. I-a scos pe cei de sub iad din întuneric, pe Fiul lui Dumnezeu, care au păcătuit pe vremea lui Noe, să-i ducă la judecată. A mutat pe toți, pe Avram și pe toți neprihăniți, în cer i-a dus. Și ne-a spus de acum înainte, voi care faceți voia lui Dumnezeu, treceți de la viața asta la cealaltă, nu mai vă duceți în peștera aceea în pământ, unde era împărăția morții. A sfărâmat. Deci noi trăiam pe pământ, dar în pământ era împărăția morții. Acolo locuiau ei. De ce noi vedem, iubiților, toate aceste creaturi pe care Dumnezeu le-a creat și le-a făcut. Nu este omul mort. Trupul se duce, omul rămâne viu. Sufletul și Duhul, omul rămân vii, iubiților. Numai caută să fii stăpânit de Duhul lui Dumnezeu. Spune Ioan, care a plecat în ceri, că unii oameni spun, că numai 3 ceruri sunt, că Pavel a fost dus în al 3-lea cer. Păi dacă tu ai vizitat 3 țări pe pământ, nu înseamnă că sunt numai 3 țări. Și dacă tu ai locuit la etajul 9, nu înseamnă că sunt clădiri numai cu 9 etaje. Da, Pavel a fost dus la cerul al 3-lea. Dar dincolo de cerul al 3-lea, ce este? Dar ce spune cuvântul lui Dumnezeu, care spune cerurile cerurilor nu-L cuprind pe Dumnezeu. Ioan se duce mai presus de al 3-lea cer, într-un cer care nu știm nici numărul lui al câtelea, unde vede tronul, unde vede templul lui Dumnezeu, slujba, bătrâne, făpturile, vede lucruri tainice, adânci acestor lucruri. Oare acestea nu sunt o valoare care ne vorbește? Nu credeți dumneavoastră că sunt astea, că așa cum spun unii, astea sunt simboluri, astea sunt comparații, metafore, nu știu. Toate acestea, ei sunt simboluri. Ei într-o zi vor ajunge simboluri. Tot ce a vorbit Mântuitorul este cu da și amin. Nu s-a luat nimic din, să zicem, din canibalism sau din alte lucruri filosofice a titanelor, ci au luat din împărăția cerurilor, aducându-ne să înțelegem creatura lui Dumnezeu, cât e de mare ea, iubiților, și câte creațiuni a creat Dumnezeu. Domnul să vă ajute să înțelegeți lucrurile astea mai adânc și mai mult. Rugați-vă ca să vă descoperi tainele Lui. Amin. Dragii ascultători, iubiți telespectatori, ascultând aceste mărturii, sincer să fiu, pe care nici eu nu le-am auzit poate până acum. Un singur lucru este cert, că Dumnezeu este necuprins de mintea noastră. Suntem prea mici ca să putem pricepe cu mintea aceasta limitată imensitatea pe care are Dumnezeu. E infinit. N-are început, n-are sfârșit. Nu ne ajunge timpul acum. Eu nu voi mai comenta nimic altceva decât ca și ființă umană mă proștern înaintea acesteia atotputernicii a lui Dumnezeu. Fie ca mâna lui, aceea care a creat totul și ține cu mâna lui întreg universul, să ne susțină mai departe. Vă mulțumim că ne-ați ascultat cu toată atenția. Vă spun la revedere tuturor până la o următoare apariție. Amin.
de plăcut și minunat. Slăvind numele Tău, mă întărești cu adevărat. Pierdut în lume am fost, m-ai căutat, o Domnul meu. De bunătatea Ta îți cântă azi inima mea. Când Tu mă cercetezi, sunt liber de orice păcat. Doar în prezența Ta sunt binecuvântat. Duhul Tău sfânt curat îmi dă putere sus, să cânt spre slava Ta, să cânt iubirea Ta, prin care m-ai salvat. Prin har, Tu la calvar ai suferit. Păcatul mi-a iertat, am sufletul eliberat. Pierdut în lume am fost, m-ai căutat, o Domnul meu. M-ai ocrotit mereu, m-ai ridicat cu brațul Tău. Când Tu mă cercetezi, sunt